Numele meu este Gina Popa, sunt consilier în cadrul secției mediere culturală proiecte marketing la Complexul Muzeal Național Moldova Iași. Vorbim astăzi despre înțelegerea medierii digitale în afara clădirii muzeului, mai exact despre distincții față de medierea tradițională la fața locului, o analiză comparativă a abordărilor fizice și digitale, evidențiind avantajele și limitările specifice. Obiectivul demersului nostru este reflectarea asupra diferențelor dintre abordările fizice și digitale ale medierii muzeale. Medierea conținutului cultural se poate face într-o varietate de moduri. În zilele noastre, adoptarea pe scară largă a progresului tehnologic poate fi observată destul de frecvent și în expoziții. Cu toate acestea, încă există cazuri în care vizitatorului îi se prezintă simplu și clasic obiectele de patrimoniu ca atare, însoțite doar de informații textuale, eventual câteva detalii grafice care fac textul mai relevant, dar fără inputuri tehnice. Dacă o astfel de abordare este acceptabilă pentru vizitatorii cu vârsta 50 plus, este foarte probabil ca publicul mai tânăr să fie mai puțin mulțumit. Nativii digitali, millennials, generația Z și generația Alpha sunt mult mai familiarizați cu utilizarea dispozitivelor digitale comparativ cu imigranții digitali, oameni care au crescut cu tehnologii analogice și au ajuns să învețe cum să le folosească pe cele digitale și la o vârstă adultă. Mai mult, așteptările lor în spațiile expoziționale sunt diferite și oferta culturală trebuie să țină cont de acest lucru. Digitalizarea s-a extins atât de mult în viața noastră în ultimele decenii, iar sfera culturală a urmat firesc tendința într-o asemenea măsură în țările dezvoltate, încât deja în 2005, în expoziția Pablo del Private Picasso, Musee Picasso a Berlin, deschis la Neue National Gallery, se regăseau mediatori culturali pe ale căror tricouri era scris Live Guides, evident pentru a-i diferenția de ghidurile audio atât de la mod la acea vreme. Alte modalități de a oferi conținut digital pentru a însoți vizitatorii de-a lungul itinerarului lor în muzee pot fi infochioșcurile, mesele tactile, colțurile video, audio cu ecrane și căști, VR, AR și, bineînțeles, multitudinea de aplicații care pot fi descărcate pe propriul smartphone. Dincolo de simpla furnizare a acestor informații, care este o necesitate în societatea bazată pe cunoașterea de astăzi, interacțiunea, gamificarea și imersiunea destinate diferitelor categorii de vârstă contribuie la îmbunătățirea experienței și la o mai bună amintire pe termen lung a cunoștințelor dobândite. De exemplu, la Futurium din Berlin, vizitatorii sunt invitați în mod constant să interacționeze cu întreg conținutul expus prin intermediul unui token în formă de colier, iar la sfârșitul vizitei primesc un semn de carte care conține linkul către serverul unde sunt stocate reacțiile lor pentru o perioadă de timp. În mod similar, în expoziția Berlin Global de la Humboldt Forum, vizitatorii primesc la intrare o brățară cu un token care stochează de asemenea reacțiile lor pe tot parcursul vizitei și înainte de ieșire li se arată cărei categorii de vizitatori aparțin. Mai mult, la finalul expoziției Homo Ludens de la Caia Forum din Madrid, în toamna anului 2021, vizitatorilor le se făcea o evaluare în legătură cu interesul și competența lor în jocurile video, în baza răspunsurilor date pe parcursul vizitei. De aceea, medierea digitală în contexte muzeale vine de obicei cu o serie de avantaje, cum ar fi cunoașterea avansată a preferințelor publicului, iar acest lucru se poate face într-o manieră care să sublinieze utilizatorului faptul că se încadrează într-o anume categorie de reacții, în timp ce alte persoane
au percepții și răspunsuri diferite sau datele colectate pot fi pur și simplu interpretate statistic și utilizate în continuare în proiectarea evenimentelor viitoare, într-o abordare care ia în considerare așteptările majoritare. Deși ambele opțiuni sunt valide și utile, se poate argumenta că prima are un rol educativ implicit pe calea toleranței, deoarece arată doar că există oameni care gândesc și acționează diferit, și este în regulă să fie așa. Un alt avantaj al medierii digitale este că fiecare utilizator poate seta foarte ușor nivelul de informații pe care este dispus să-l obțină, precum și subiectul, spre deosebire de medierea umană, față în față, care poate fi strict încadrată în timp și, de asemenea, destul de rigid orientată tematic. În ceea ce privește dezavantajele, ne putem gândi la costurile și timpul necesar pentru producerea aplicațiilor și pentru achiziționarea dispozitivelor pe care acestea să ruleze fizic în spațiul muzeal, resursele fiind destul de diferite de la o țară la alta sau chiar de la un muzeu mai mare la un muzeu mai mic. Un alt dezavantaj este schimbarea destul de rapidă a tehnologiilor, atât din punct de vedere hardware cât și de software, situație care poate diminua destul de repede utilitatea investițiilor respective.